Servește-o frumos pe Renata, mi-a spus soacra mea, împingându-mi în mâini tava cu pahare, de azi ea va fi imaginea salonului. Răzvan nu s-a uitat la mine, îi aranja amantei mele o șuviță lângă oglinda pe care eu o plătisem. Mira, fata de la coafor, a oprit uscătorul pentru o secundă, iar în liniștea aceea am strâns cheia sertarului unde țineam dosarul ONRC. Nu am plâns, am zâmbit pentru că salonul era pe numele meu. Tava era rece pe degete, dar paharele de prosecco tremurau ușor, lovindu-se între ele cu un clinchet subțire. Mirosul de acetone se amesteca cu cafeaua uitată pe aparatul de lângă recepție și cu parfumul scump al Renatei Iancu, un parfum dulce lipicios care nu avea ce căuta lângă halatele noastre, lângă prosoapele încă umede, lângă cutiile de vopsea. De păr și programările scrise de mâna mea. Tramvaiul a trecut pe stradă, iar geamul salonului a vibrat ca și cum orașul întreg ar fi vrut să mă trezească. Sanda Moldovan stătea lângă coi dreaptă cu broșa ei aurie prinsă pe sacou. În ultima vreme își pusese un ton de patroană, deși nu plătise niciodată un tub de oxidant, nici o chirie, nici facturile la curent când salonul mergea prost. Îi plăcea să spună, noi familia, dar când veneau furnizorii și cereau bani, familia devenea brusc ocupată. Eu semnam eu, negociasem cu proprietarul spațiului, eu deschideam dimineața la 8 și eu rămâneam seara să spăl petele de culoare de pe podea. Renata s-a întins leneș pe scaunul de styling cu telefonul în mână, de parcă mobilierul salonului îi recunoștea corpul. Avea un sacou ivory unghii roșii și zâmbetul acela moale al unei femei care fusese învățată că politețea victimei este consimțământ. Când i-am întins paharul, nu a spus mulțumesc. A privit întâi la Sanda, apoi la Răzvan. E drăguț aici, a zis ea. Cu puțină schimbare de imagine poate chiar să pară lux. Exact, a răspuns Răzvan, iar în vocea lui am auzit mândrie, nu rușine. Delia se pricepe la partea practică. Dar pentru imagine avem nevoie de cineva care arată a succes. Mi s-a oprit respirația, dar mâna nu mi-a alunecat pe tavă. Nu lângă Mira. Nu lângă Lidia Pavel, clienta veche a mătușii Dora, care tocmai intrase pe ușă pentru un retuș la culoare și rămăsese cu umbrela udă în mână. Nu lângă fotografia mătușii mele pusă încă pe raftul din spate, lângă foarfeca ei de argint. Delia, a zis Sanda, mi plăcerea și zâmbește. Nu vreau ca Renata să creadă că suntem oameni de mahala. Renata a râs încet. Răzvan a verificat telefonul. Mira a coborât privirea spre peria rotundă din mâna ei. Pe oglinda mare vedeam totul dublat, eu cu tava Renata pe scaun, soacra mea în picioare, ca o inspectoare bărbatul meu, atingând părul unei alte femei în salonul pe care îl moștenisem de la femeia care mă crescuse. O clipă m-am văzut din afară și am înțeles de ce oamenii confundă liniștea cu înfrângerea. Liniștea mea nu era înfrângere. Era singurul mod în care puteam ține închis sertarul până la ziua potrivită. Nu e nevoie să mă serviți, a murmurat Lidia. Eu pot aștepta. Sanda s-a întors spre ea cu zâmbetul fals de la evenimente. Doamna Lidia, ce bine că ați venit. O să vedeți, salonul intră într-o etapă nouă. Răzvan a muncit mult la concept. Lidia a clipit. Mă știa de când veneam aici în vacanțe copilă să matur firele de păr de sub scaune, în timp ce mătușa Dora mă învăța să nu ating niciodată o foarfecă fără respect. Știa că salonul se numea Dora Beauty înainte ca Răzvan să mă întâlnească. Știa că în testamentul mătușii mele nu exista numele Moldovan. Răzvan a întrebat ea atât de simplu, încât Sanda a strâns buzele. Marketingul e al lui, a intervenit soțul meu. Nu trebuie să înțelegeți toate detaliile juridice. Am simțit cheia mică în buzunarul șorțului negru. Sertarul era sub casa de marcat, acolo unde țineam copii ale programărilor, contractul de închiriere și un plic gros cu extrasul ONRC, certificatul de moștenitor și primele contracte de furnizori pe numele meu. Originalele erau la avocatul Cezar Dumitrescu, dar Sanda nu știa asta. Răzvan știa doar cât îl lăsasem să creadă. Când Lidia s-a așezat, Renata a întins mâna spre paletarul de nuanțe și l-a răsfoit ca pe o carte de vizită. Aș scoate tonurile astea vechi, a spus. O imagine tânără are nevoie de curaj. Mira a tras aer în piept scurt. Eu am pus tava pe coi lângă cafeaua rece
și am zâmbit iar, nu zâmbet cald, un zâmbet atât de rece, încât până și Sanda a observat. Vezi, a spus ea cu un ton de avertisment. Delia poate fi cooperantă când vrea. Nu i-am răspuns. M-am dus la spate în magazie unde mirosul de cutii de vopsea era mai sincer decât parfumul Renatei. Am deschis sertarul mic și am atins foarfeca de argint a Dorei. Lama era rece. Dora îmi spusese cu ani în urmă. Un salon nu e oglinda în care te admiră bărbații. E locul unde femeile intră obosite și ies ținând capul puțin mai sus. În ziua aceea, eu intram în magazie ca o servitoare și ieșeam din ea ca un martor al propriei răbdări. Când m-am întors, Răzvan și Renata priveau pe tableta designerului un mock-up nou Renata Studio, litere subțiri aurii peste vechiul gri al fațadei. Numele Dora dispăruse. Numele meu nu existase niciodată acolo după ei. E doar o probă, a zis Răzvan când m-a văzut. Nu face ochii ăia. Cine a cerut proba? Eu, a spus Sanda. Cineva trebuie să se ocupe de viitor. Am privit literele străine așezate peste zidul plătit din moștenirea mea. Apoi m-am uitat la Mira, care ținea telefonul în mână și înțelegea deja ce înseamnă un e-mail salvat. Lidia își ștergea ochelarii cu o batistă și nu mai zâmbea. În oglindă, Renata își verifica buzele, iar Răzvan stătea lângă ea de parcă îi aparținea lumina. Atunci am știut că nu aveam să lupt pentru o căsnicie. Aveam să lupt pentru un nume șters înainte să fie întrebat. După ce Renata a plecat, salonul a rămas cu o liniște lipicioasă. Mira a strâns paharele fără să mă privească direct. Când cineva te vede umilit uneori, îi este rușine de rușinea ta, nu știe dacă are voie să o numească. Eu am luat prosopul alb căzut sub cuoi și l-am spălat la chiuvetă. Apa a scos din el o urmă rozalie de glos, probabil de pe paharul Renatei. Doamnă Delia, a spus Mira, încet, nu trebuia să vă facă asta. Nu-mi spune doamnă, când tremur i-am răspuns. Spune-mi Delia. A lăsat un pahar pe tavă. Sticla a scos un sunet scurt. Am văzut e-mailul cu firma de design. Nu era primul. Dacă vreți, le pot căuta. M-am oprit cu mâna în apă. Pe geamul din față, tramvaiul trecea spre Piața Unirii, iar lumina lui galbenă a traversat salonul ca o rană lungă. Nu mă surprindea că Răzvan scrisese designerului. Mă surprindea că Mira avusese curajul să observe. Le cauți mâine, nu azi. Azi închidem normal. Normal, a repetat ea. M-am uitat la scaunul pe care stătuse Renata. O șuviță lungă neagră rămăsese prinsă pe tapiserie. Da, azi le dăm impresia că au câștigat. În seara aceea acasă, Răzvan a intrat după mine cu o nonșalanță obosită. Apartamentul mirosea a ciorbă rămasă de dimineață și a detergent ieftin. Sanda era deja în bucătărie. Avea cheia ei, bineînțeles, pentru că mama nu e musafir. Pusese cozonac pe o farfurie și răsfoia pe telefon grupul de WhatsApp al familiei. Nu mi-a trebuit mult să văd numele Soranei Moldovan în preview. În sfârșit, salonul lui Răzvan are o femeie prezentabilă. Nu te uita așa, a zis Sanda fără să ridice ochii. Sorana glumește. Despre salonul lui Răzvan. Răzvan și-a scos sacoul și l-a pus pe spătarul scaunului. Delia, iar începem. Lumea vorbește simplu. Nu scrie nimeni contracte în WhatsApp. Exact am spus. Contractele sunt în altă parte. Pentru o clipă a ridicat privirea. Apoi a râs scurt. Doamne, câteodată ești imposibilă. Mama încearcă să ajute. Renata are public. Are imagine. Tu știi salonul, da, dar nu tot ce știi trebuie să se vadă. Eu trebuie să nu mă văd. Sanda a lovit cu lingura marginea bolului. Tu trebuie să înțelegi că o afacere crește când cineva știe să primească oameni, nu când o femeie stă cu mâinile crăpate de la soluții și se poartă de parcă un certificat o face regină. Am privit mâinile mele. Pielea era iritată de la dezinfectant fiind crăpată între degete. Dora avea mâini la fel. Când eram mică, mi se păreau mâinile unei vrăjitoare bune, știau să tundă, să aline, să adune bani mărunți pentru chirie, să mă țină de ceafă când plângeam după mama. Sanda le vedea doar ca dovadă că nu arătam a lux. Ciorba e rece, a adăugat ea, împingând bolul spre mine. Nici supa nu știe să o facă, dar vrea să decidă despre business. Răzvan se uita la telefon.
Nici măcar nu a zâmbit jenat. A dat like la ceva, probabil la o fotografie a Renatei din salonul meu, apoi a spus: "Mama doar vrea să nu ne facem de râs. Pe noi, familia." Am luat bolul și l-am pus în chiuvetă. Nu am spălat. Am lăsat lingura în ciorba rece și m-am dus în dormitor, unde pe noptieră țineam o fotografie veche, Dora, în fața salonului cu mine lângă ea, amândouă cu părul prins și cu o sacoșă de covrigi calzi în mână. Pe spatele fotografiei scria: "Deliei să nu ceară niciodată voie să intre unde a muncit." Telefonul a vibrat. Mira îmi trimisese un screenshot e-mail de la Răzvan către designer. Subiect: rebranding urgent Renata Studio. În corpul mesajului soțul meu scrisese: "Soția mea va semna după eveniment. Momentan, tratăm totul ca aprobat de familie." Am citit propoziția de 3 ori. Soția mea va semna. Nu mă întrebase. Nu intenționa să mă întrebe. Pentru ei, semnătura mea era o formalitate care urma umilinței ca o chitanță după o plată deja făcută. În acea noapte am dormit puțin. La 3 dimineața am coborât în salon. Strada era udă, iar tramvaiul nu mai trecea. Am intrat cu cheia mea, am aprins lumina din spate și am deschis sertarul. Dosarul ONRC era acolo într-un plic cu colțuri uzate. Certificatul de moștenitor avea ștampila notarială pe care Sanda o disprețuia pentru că nu o putea certa. Contractul de închiriere era pe firma mea. Contractele cu furnizorii erau pe codul fiscal al firmei mele. E-mailurile lui Răzvan aveau să arate intenția. Nu am scos încă dosarul. L-am pus la loc. Am închis sertarul și am ținut cheia în palmă până mi-a rămas semnul ei pe piele. Câteodată, ca să nu pierzi, tot trebuie să lași hoții să vină până la masă, să-și pună numele pe invitații și să creadă că tăcerea ta le aparține. A doua zi dimineață, Sanda a venit în salon înaintea primei cliente. Purta pantofi deschiși la culoare nepotriviți pentru ploaia de afară și o energie de femeie care nu lucrase niciodată cu programări, dar avea mereu păreri despre ele. Renata a sosit la 10 cu o cutie de macarons și cu un telefon pregătit pentru story. Eu tocmai verificam facturile de la furnizorul de produse pentru vopsit, iar Mira dezinfecta mesele dintre 2 cliente. "Delia," a zis Sanda, "podeaua de lângă intrare e pătată. Nu vrem ca Renata să filmeze noroiul." Mira a spălat-o acum 10 minute. "Atunci o mai speli odată. Curățenia ți se potrivește. Și nu te supăra, nu toată lumea are talent la imagine." Renata și-a coborât privirea spre pantofii mei, apoi spre a ei lucioși. În mâna stângă ținea un pahar de cafea pe care nu-l plătise, în dreapta telefonul. M-am uitat la Sanda la felul în care a împins cu vârful pantofului un prosop alb spre mine. Încerca să facă din fiecare obiect o treaptă pe care să urce altcineva. "Avem cliente în 10 minute," am spus. "Cu atât mai bine, să vadă că salonul are personal atent." Cuvântul personal a rămas agățat de aer. Mira a înțepenit lângă uscător. În oglindă am văzut fața unei cliente vechi, doamna Lidia, care intrase și confirme programarea pentru vineri. Ea nu a spus nimic, dar nu a plecat. A rămas lângă ușă cu umbrela închisă, martor tăcut al unei scene pe care Sanda o credea inofensivă pentru că nu avea sânge. Am luat prosopul. M-am aplecat. Apa cu dezinfectant mi-a ars pielea dintre degete, acolo unde deja era crăpată. Renata a făcut un pas mai în spate să nu și atingă pantofii. A filmat oglinda, nu pe mine, dar în reflecție se vedea mâna mea pe podea. "A fost destul." Așa a murmurat Sanda. "Fiecare ajută cum poate." Mira a pornit uscătorul prea tare, de parcă ar fi vrut să acopere vocea ei. Când zgomotul cald a umplut salonul, eu am ridicat prosopul, l-am stors și am pus factura furnizorului într-un sertar separat. Învățasem de la Dora că umilințele trec, dar hârtiile se păstrează. Sub factura aceea era prima listă de produse cumpărate după moartea ei, când salonul aproape se închisese. Eu îl salvasem atunci, nu Răzvan. El încă vindea asigurări și îmi spunea că femeile cu afaceri mici au nevoie de un bărbat care să le structureze visul. La prânz, în pauza dintre cliente, Renata s-a așezat la coi și a început să schițeze pe o tabletă poziția viitorului logo.
Renata Studio by Moldovan, scria sus. Am simțit un gust metalic în gură. Nu se va numi așa, am spus. Sanda a râs fără veselie. Tu ai mereu impresia că numele tău trebuie să stea peste tot. Numele meu stă unde semnez. De asta ești obositoare, Delia. O femeie inteligentă știe când să lase bărbatul să pară bărbat. Renata a ridicat capul. Eu nu vreau să creez tensiune. Atunci nu, ți pune numele pe geamul meu, i-am răspuns. Pentru prima dată Renata a clipit ca și cum ar fi auzit un accent străin. Sanda s-a înroșit. Geamul tău. Ascultă-mă bine, dacă n-ar fi fost Răzvan, locul ăsta rămânea un salon de cartier cu poze prăfuite. El a adus idei, el a adus oameni, tu ai adus doar cheile vechi ale unei mătuși moarte. Asta a durut. Nu pentru că Dora era moartă, durerea aceea o știam. A durut pentru că Sanda vorbise despre ea ca despre o piedică, nu ca despre femeia care îmi lăsase un acoperiș profesional într-o lume unde mulți bărbați confundă ajutorul cu posesia. Cheile acelea deschid mai mult decât crezi, am spus. În seara aceea, acasă, ciorba era iar pe masă. Sanda își făcuse obiceiul să vină fără să întrebe, să guste, să judece și să lase în urmă propoziții care se lipeau de pereți. Răzvan se spăla pe mâini la chiuvetă, iar telefonul îi lumina buzunarul. Am văzut numele Renatei într-un preview, am vorbit cu fotograful. Să nu apară Delia în cadrele principale. E adevărat? Am întrebat. Răzvan a împins telefonul cu ecranul în jos. Că nu trebuie să apar în cadrele principale. Sanda a oftat ca o profesoară epuizată. Iar cu gelozia, Renata are prezență. Tu ai mâini bune, dar camera nu iartă. Camera. Sau voi? Răzvan a aruncat prosopul de bucătărie pe spătarul scaunului. Delia, las-o, nu e totul despre tine. E salonul meu. E salonul pe care îl ținem toți în spate, a zis el, ridicând vocea. Eu vorbesc cu oamenii, mama ține familia, aproape Renata aduce public. Tu te comporți de parcă niște facturi te fac sfântă. Sanda a zâmbit. Acel zâmbet mic mulțumit mi-a spus că repeta propozițiile ei. Nu era doar un bărbat slab. Era un bărbat antrenat să mă micșoreze în limba mamei lui. Înainte să apuc să răspund, telefonul meu a început să vibreze. Grupul familiei Moldovan, Sorana scrisese. Abia aștept reopening-ul. În sfârșit, salonul lui Răzvan are o femeie prezentabilă la intrare. Delia, să nu uite tava. Renata pusese o inimă. Sanda trimisese un emoji cu aplauze. Răzvan nu scrisese nimic, dar nici nu a ieșit din grup. Tăcerea lui era semnătură. M-am ridicat de la masă. Unde pleci? A întrebat el. Să nu uit tava. Nu a înțeles. Sanda da. M-a urmărit cu ochii până am ieșit pe hol. Afară mirosea a beton ud și a fum de la vecini. Am coborât scările încet și am mers pe jos până spre Piața Unirii, unde luminile cafenelelor se reflectau pe piatră. Am cumpărat 2 covrigi calzi de la un chioșc și nu am mâncat niciunul. I-am ținut în pungă ca pe o amintire a zilelor când Dora mă trimitea după covrigi și mă aștepta cu o cafea mică, fără să mă întrebe dacă merit locul de lângă ea. Mira m-a sunat când am ajuns la salon. Am salvat și e-mail-urile Delia și fișierul cu mock-up-ul. Sunt mai multe. Răzvan a scris că tu vei semna după eveniment. Pune-le pe un stick. Și mâine dimineață nu spune nimănui. Vreți să facem plângere? M-am uitat la geamul salonului unde literele vechi Dora Beauty se vedeau încă, deși Sanda le declarase demodate. Întâi îi lăsăm să spună în public ce cred că pot lua. A treia umilință din săptămâna aceea nu a venit nici din salon, nici din bucătărie, ci din telefon. Eram în magazia din spate, între cutiile de oxidant și raftul cu șampoane profesionale, când grupul moldovan a început să vibreze fără oprire. Sorana trimisese o fotografie cu mock-up-ul Renata Studio și scrisese sub ea: în sfârșit Răzvan pune ordine. O femeie care știe să se prezinte schimbă tot. Cineva a întrebat dacă Delia rămâne. Sorana a răspuns: normal, cineva trebuie să se ocupe de programări și prosoape. Am ținut telefonul cu ecranul aprins până când literele au început să mijoace în fața ochilor. Nu era prima dată când familia lui mă reducea la o funcție utilă.
Dar acum nu mai era doar masă de duminică, nu mai era o glumă aruncată peste ciorbă. Era o poveste publică construită înainte ca eu să am voie să deschid gura. În fotografia aceea, noul logo strălucea peste o imagine a salonului făcută din unghiul pe care îl foloseam eu pentru promovări. Cineva intrase în folderul nostru de materiale. Iar acel cineva nu fusese Mira. Mira a venit lângă mine cu un bon de comandă în mână. Delia, comanda de vopsele pentru luna viitoare, a fost modificată. Sunt nuanțe pe care noi nu le folosim. Uitați aici în observații scrie pentru pachetul Renata. Am luat hârtia. Cerneala era încă proaspătă. Sub observație apărea inițiala lui Răzvan R.M., de parcă ar fi avut dreptul să schimbe stocul ca pe meniul unei petreceri. Un flacon de oxidant căzuse pe lateral și se scurgea încet pe raft. L-am ridicat, am șters lichidul cu o lavetă și am simțit cum pielea mă ustură, aceeași usturime ca atunci când Sanda îmi împinsese prosopul la picioare. Păstrează bonul, am spus. Ca dovadă. Ca memorie. Dovada vine când memoria are dată și semnătură. Seara Răzvan a încercat să transforme totul într-o discuție de cuplu. S-a așezat în pat lângă mine și mi-a atins umărul un gest pe care altădată l-aș fi confundat cu apropierea. Acum îi simțeam doar calculul. Tu nu înțelegi cum funcționează imaginea, a spus. Renata atrage oameni, tu îi păstrezi, fiecare cu rolul lui. Rolul meu cine l-a stabilit? Viața Delia. Nu poți să fii și Dora și patroană și femeia care arată bine pe afiș. Trebuie să alegi. Am ales de mult. Doar că tu nu ai citit actele. A oftat. Și acel oftat, mai mult decât cuvintele, mi-a arătat cât de jos mă așezase în mintea lui. Pentru el, actele mele erau o încăpățânare feminină, nu scheletul legal al muncii mele. S-a întors pe partea cealaltă și a scris un mesaj. În oglinda dulapului am văzut numele Renatei apărând pe ecran. Nu m-am repezit. Nu i-am smuls telefonul. Am stat nemișcată și am înțeles că o căsnicie se poate sfârși înainte de divorț. Într-un pat în care unul dintre oameni respiră lângă tine și totuși se poartă ca un străin cu cheie, în dimineața următoare când am intrat în salon, Mira îmi pusese pe coi o mapă subțire. În ea erau printuri cu e-mail-urile, bonul modificat și screenshot-urile din grup. Pe prima pagină scrisese cu creionul pentru când o să aveți nevoie să nu vă mai amintiți singură. Am mângâiat colțul hârtiei. Nu era încă luptă, era doar începutul ordinii. Răzvan a început să intre în salon ca într-un loc ocupat militar. Nu ridica vocea mereu. Uneori era mai crud când vorbea calm, cu mâna pe spătarul scaunului, ca și cum îmi explica vremea. Într-o joi, după ce ultima clientă a plecat, l-am găsit în magazia din spate cu Renata. Ea ținea un clipboard, el arăta spre rafturile cu produse, iar Sanda stătea la ușă și supraveghea scena cu satisfacția unei femei care își vedea nora împinsă în rama potrivită. Ce faceți aici?" am întrebat. Renata s-a întors prima. Inventar. Răzvan a zis că trebuie să înțeleg fluxul înainte de reopening. Fluxul meu. Răzvan a închis clipboardul. Nu fi dramatică, Delia. Salonul are nevoie de o față nouă. Renata va fi manager de imagine. Tu rămâi pe partea tehnică. Manager în salonul cui? Mira era la ușă cu o cutie de folie în brațe. A auzit întrebarea și a rămas nemișcată. Răzvan a zâmbit obosit. În salonul nostru. Nu există salonul nostru în acte. Sanda a făcut un pas înainte. Iar acte, iar dosare. O femeie care iubește familia nu aruncă hârtii în fața bărbatului ei. O familie care mă respectă nu aduce amanta bărbatului meu să-mi numere produsele. Renata a roșit, dar nu de rușine, de iritare. A pus clipboardul pe raft și a spus: Delia, eu nu sunt aici să-ți iau ceva. Sunt aici să ajut să creștem. Când cineva îți oferă o cheie care nu e a lui, nu se numește ajutor. Răzvan a lovit cu degetele în raft. O cutie de vopsea a căzut și s-a rostogolit pe podea. Ajunge. Tu nu arăți ca femeia unui salon de lux, ai mereu miros de dezinfectant, vorbești cu cliente bătrâne despre Dora și ții locul în trecut. Renata știe să vândă, tu știi să păstrezi bonuri. A fost propoziția care a tăiat ce mai rămăsese din căsnicia mea.
Nu pentru că m-a jignit, mă jignise de multe ori, ci pentru că nu mai încerca să ascundă disprețul. Îl purta în fața amantei a mamei lui și a angajatei mele, convins că rușinea va fi tot a mea. Mi-am băgat mâna în buzunarul halatului și am simțit foarfeca mică a Dorei pe care o purtam uneori ca pe un talisman. Lama mi-a apăsat palma. Nu m-am tăiat. M-a ținut trează. Bine am spus. Bine ce a întrebat el. Bine că ai spus-o cu voce tare. În seara aceea Renata a postat un story din salon New Beginnings, Grateful for Trust. În fundal se vedea colțul oglinzii Dorei și jumătate din logo. Sorana a distribuit story-ul în grupul familiei cu textul "Asta da imagine". Sanda a trimis un voice note de 28 de secunde în care spunea că unele femei se nasc să țină casa curată, iar altele să reprezinte familia. Nu mi-a rostit numele, nici nu era nevoie. Mira m-a așteptat la salon după închidere. Avea ochii roșii, dar vocea stabilă. Pe masa de manicură erau printate 4 e-mailuri. În primul Răzvan cerea designerului să pregătească tranziția discretă de la Dora Beauty la Renata Studio. În al doilea scria că Delia va semna după eveniment fiindcă acum e sensibilă. În al treilea Sanda cerea ca numele meu să nu apară pe invitația de reopening. În al patrulea, Renata trimisese o listă de dorințe scaun special pentru ea ședință foto. Text pentru presă, promisiunea unui procent din profit, după clarificarea actelor. Nu știu dacă sunt destule, a spus Mira. Sunt destule ca să arate intenția. Actele arată dreptul. V-ați gândit la Cezar. Cezar Dumitrescu fusese avocatul pe care Dora îl folosise când semnase primul contract de închiriere. Un bărbat calm cu ochelari subțiri și felul acela de a vorbi care făcea oamenii să și termine fraza înainte de a minți mai departe. Nu îl sunasem până atunci, pentru că a suna avocatul însemna să recunosc că mariajul nu mai era o casă, ci un risc pentru business. Înainte să formez numărul, am primit un mesaj de la Lidia Pavel. Era o fotografie veche ușor îngălbenită Dora, eu, proprietarul spațiului și Lidia în fața salonului, în ziua în care semnasem prima prelungire de chirie după moartea mătușii. Sub fotografie Lidia scrisese: Dora nu ți-a lăsat locul ăsta ca să îl servești pe Răzvan. Am rămas mult timp cu telefonul în mână. În fotografia aceea aveam 24 de ani și purtam o rochie albastră ieftină prea largă la umeri. Nu știam să negociez bine. Nu știam să mă apăr de soacre de bărbați fermecători de femei care intră într-un spațiu și cred că pot să îi schimbe numele pentru că lumina cade frumos pe ele. Dar știam să țin o promisiune. Îi promisesem Dorei că salonul nu va muri. L-am sunat pe Cezar. Delia, a spus el după ce m-a ascultat, fără să mă întrerupă, mâine vii cu tot ce ai. ONRC, certificat de moștenitor, contract de închiriere, furnizori, e-mailuri. Și încă ceva. Nu te certa cu ei înainte. Dacă vor să mintă public, lasă să aleagă publicul. În noaptea aceea, Răzvan a încercat să intre în dormitor cu voce moale. Delia, nu vreau să ne stricăm pentru o prostie. Mama exagerează, Renata exagerează, dar tu știi cum sunt femeile când vor să ajute. Semnează după reopening rebranding-ul și apoi discutăm liniștiți. Nu semnez. Te faci de râs? Nu. Doar încetezi să te protejezi. A rămas în prag cu mâna pe clanță. Pentru o clipă am văzut frica trecându-i peste față. Nu frica de a mă pierde. Frica de a pierde ceea ce crezuse că poate lua fără ca eu să vorbesc. După noaptea aceea, am început să ascult altfel. Nu ca o soție care caută dovada unei aventuri. Aceea era deja în fața mea pe scaunul de styling în sacoul alb al Renatei. Ascultam ca o femeie care își protejează firma. Răzvan vorbea mult când credea că nu are public. Într-o dimineață, în timp ce Mira spăla pensulele de vopsit, l-am auzit în fața salonului spunând la telefon: după reopening, Delia nu mai poate da înapoi. O să fie prea jenant pentru ea. Am rămas cu mâna pe clanța magaziei și am lăsat propoziția să se așeze. Nu era doar aroganță, era plan. Renata a început să vină zilnic sub pretextul tranziției. Nu știa unde ținem prosoapele, dar cerea să schimbe uniformele. Nu știa diferența dintre 2 tratamente de păr, dar voia pachete premium. Nu știa cine e doamna Lidia, dar o numea clientă din generația veche.
Într-o zi, a pus o lumânare parfumată pe recepție, lângă fotografia Dorei. Mirosul dulce de vanilie sintetică a acoperit pentru câteva minute acetona și cafeaua. Iar eu am simțit o furie atât de limpede încât mi s-au liniștit mâinile. Te rog să nu muți fotografia, am spus. Nu am mutat-o, doar am făcut loc pentru ceva mai fresh. Dora nu-i decor. Atunci poate nu ar trebui să stea în fața clientelor noi, a zis Renata. Răzvan spune că brandurile vechi sperie femeile tinere. În spatele ei Sanda a zâmbit. Vezi, Delia, asta înseamnă viziune, nu să te agăți de morți. Mira a scăpat un pieptene. Sunetul lui pe gresie a fost mic, dar în mine a căzut ca o ușă trântită. M-am dus la raft, am luat fotografia Dorei și am șters sticla cu mâneca. Apoi am pus-o la loc exact unde fusese. Morții nu cer procent din profit, am spus. Vii cer. Sanda a făcut un pas spre mine, dar Răzvan a intrat exact atunci. M-a prins cu fotografia în mână și a clătinat din cap. Iar teatrul cu Dora. Nu e teatru, e istorie. Istoria nu plătește chiria. Am râs scurt pentru prima dată în multe zile. Chiria a fost plătită de firma mea. Cu contul meu. Din contractul meu. Vrei să continuăm? Tăcerea lui a fost primul meu răspuns real. Nu a spus că mint, nu a spus că nu știu, a spus doar: ai grijă, Delia, dacă mă faci de râs o să regreți. Nu eu te fac de râs, eu doar am început să te citez. În seara aceea Lidia mi-a trimis o a doua fotografie făcută cu ani în urmă, în ziua în care Dora îmi dăduse foarfeca de argint. În imagine mâna ei era peste a mea, iar pe perete se vedea vechiul afiș Dora Beauty prins strâmb. Pe spate scria: să tai doar ce trebuie, niciodată rădăcina. Am pus fotografia lângă e-mail-urile Mirei și pentru prima dată am simțit că dosarul nu este doar despre firmă. Era despre o linie de femei care munciseră fără aplauze și care într-o zi refuzaseră să mai servească masa celor care le numeau norocoase. Când l-am sunat pe Cezar, am avut în față 3 categorii de probe: dreptul legal, intenția de ștergere și martorii sociali. Nu i-am folosit cuvintele atunci, dar le-am înțeles. Dreptul era în ONRC și certificatul de moștenitor. Intenția era în e-mail-uri, invitații și mock-up-uri. Martorii erau Mira și Lidia, plus toți cei care fuseseră invitați să aplaude o minciună. Răzvan credea că eu colecționez hârtii. De fapt, le lăsam să devină o hartă. Înainte să plec de la salon, am deschis încă o dată sertarul. Am scos cheia mică, am desprins-o de inelul comun cu cheile apartamentului și am pus-o separat într-un buzunar interior. A fost un gest mic, aproape ridicol. Dar pentru mine a fost prima separare. Salonul într-un buzunar, căsnicia în altul. Și pentru prima dată am știut pe care îl voi păstra. Biroul lui Cezar Dumitrescu era la etajul 2 al unei clădiri vechi cu scară îngustă și miros de hârtie încălzită de calorifer. Pe perete avea un ceas care ticăia prea tare, iar pe masă nu ținea nimic decorativ, doar dosare, un stilou și o lampă cu lumină rece. Am ajuns acolo cu Mira la prima oră. Ea purta sticul cu e-mail-urile într-un plic mic, iar eu aveam în geantă certificatul de moștenitor, contractul de închiriere, copia certificatului constatator ONRC și contractele de furnizori. Cezar nu s-a mirat când i-am spus că Răzvan se prezenta ca manager. Nu s-a mirat nici când i-am arătat mesajul Sandei către designer. Avocații buni nu se miră. Economisesc mirarea pentru oameni care încă mai cred că bunătatea îi apără de lăcomie. Firma e pe numele tău, a spus el arătând spre certificat. Spațiul e închiriat de firmă. Contractele de furnizori sunt semnate de tine. Certificatul de moștenitor arată originea bunului și a activelor inițiale. Răzvan nu poate redenumi, cesiona, promite procent sau introduce un manager fără mandat. Va spune că suntem căsătoriți. Să spună: căsătoria nu îi pune automat ștampila pe firma ta. Și Delia, te rog să ții minte, nu trebuie să țipi ca să oprești o minciună. Trebuie doar să deschizi dosarul unde trebuie. Mira a scos e-mail-urile printate. Mâinile îi tremurau ușor. Eu am acces la inboxul general al salonului, a spus. Răzvan a folosit adresa de contact, nu adresa personală. Am păstrat tot. Cezar a citit încet.
La al treilea e-mail, sprânceana lui s-a ridicat. Delia va semna după eveniment. A subliniat propoziția cu creionul. Aici nu avem doar o idee proastă. Avem o strategie de a crea aparență publică înainte de consimțământ. E util. Cuvântul util m-a lovit ciudat, nu pentru că suna rece, ci pentru că pentru prima dată răceala era de partea mea. Până atunci, toate cuvintele reci veniseră de la Sanda Răzvan Sorana. Acum hârtiile mele nu erau obsesie, erau apărare. După întâlnire, am mers singură prin Piața Unirii. Plouase mărunt, iar piatra păstra luciul acela gri care face Timișoara să pară mai veche și mai răbdătoare decât oamenii ei. Am cumpărat cafea la pachet și am stat sub o streașină privind tramvaiul. Mi-am amintit de Dora în ultima lună de viață cum stătea pe scaunul din spate al salonului și îmi spunea să nu schimb niciodată toate oglinzile deodată. O clientă trebuie să se recunoască undeva, zicea ea. Eu nu mă mai recunoșteam în căsnicia mea. Dar în acte în muncă, în mirosul de acetone de dimineață și în foarfeca de argint, încă eram acolo. Lidia m-a găsit la cafenea cu o umbrelă mare și o geantă de pânză. A scos fotografia veche și încă 2 hârtii, o copie a primei chitanțe de chirie pe care Dora o plătise după revoluția ei mică, cum îi spunea, și o notă scrisă de mână pentru mine. Am păstrat asta pentru că Dora se temea că într-o zi cineva o să ți spună că n-ai rădăcini, a zis Lidia. Uite rădăcinile. Pe hârtia Dorei scria: Delia, locul acesta nu te face mai bună decât alții, dar îți dă dreptul să nu fii dată afară din propria muncă. Am plâns atunci nu mult, nu spectaculos. 2 lacrimi în cafea. Lidia nu m-a consolat cu vorbe mari. Mi-a pus doar mâna peste mână și a spus: să nu faci scandal pentru Dora. Să faci ordine. În aceeași după, amiază Sanda a trimis invitațiile pentru reopening. Vă așteptăm la noul Renata Studio by Moldovan, o etapă modernă a salonului nostru. Numele meu nu apărea nicăieri. La final scria: mulțumim lui Răzvan Moldovan pentru viziune. Sorana a completat în grupul familiei Delia să vină și ea că are mână bună la servit. Am făcut screenshot. Cezar a primit tot. Mira a primit instrucțiuni clare să nu discute cu Răzvan despre e-mail-uri, să păstreze programările normale, să observe dacă încearcă să acceseze baza de cliente. Lidia a spus că va veni ca o clientă obișnuită cu fotografia Dorei în geantă. Seara Răzvan m-a așteptat în bucătărie. Avea voce blândă. Blândețea lui apărea mereu când avea nevoie să semnez. Mama a exagerat cu invitația, a zis: dar e prea târziu să o schimbăm. Hai să nu facem scandal. Vi zâmbești, torni câteva pahare, apoi discutăm după. Îți promit că Renata nu rămâne dacă te deranjează atât. Dacă mă deranjează, nu face fraze. Semnează acordul de rebranding după eveniment. Pe urmă, îți trece. A scos o coală dintr-un folder negru. Nu era un contract complet, doar o declarație de accept scrisă prost, fără antet, fără firmă, fără nimic serios. Dar era suficient pentru poze, pentru poveste, pentru încă o aparență. Nu semnez, am spus. Sanda, care asculta din hol, a intrat imediat. Atunci măcar nu strica ziua lui Răzvan. Mâine porți rochia neagră și stai lângă coi. Nu vorbești mult, zâmbești și torni. Am privit rochia neagră întinsă pe spătarul scaunului, pregătită de ea ca o uniformă de tăcere. M-am apropiat, am ridicat-o și am pus-o frumos pe cuier. O să vin, am spus. Sanda a zâmbit convinsă că m-a învins. Nu știa că folderul meu era deja în geantă, nu știa că Cezar acceptase să vină, nu știa că Mira tipărise e-mail-urile și că Lidia avea fotografia Dorei. Nu știa că uneori o femeie acceptă să intre pe scena pregătită de dușmani, nu fiindcă a cedat, ci fiindcă acolo e lumină destulă pentru toți martorii. Cezar a insistat să nu transformăm totul într-un spectacol de răzbunare. Spectacolul îl fac ei, a spus închizând capsatorul peste copiile e-mail-urilor. Tu faci constatare. A folosit cuvântul acela de mai multe ori până când m-am obișnuit cu el. Constatare. Nu plâns, nu rugăminte, nu ceartă la bucătărie, un fapt pus lângă alt fapt până când minciuna rămâne fără aer. Am petrecut aproape 2 ore ordonând dosarul. Prima secțiune, firma certificat constatator ONRC, cod fiscal administrator legal.
A doua succesiune după Dora, certificatul de moștenitor și fotografia veche cu primul contract. A treia, contractul de închiriere al spațiului și plățile făcute din contul firmei. A patra, furnizori, facturi, comenzi, e-mail-urile cu rebrandingul cerut de Răzvan. A cincea, screenshot-uri din grupul moldovan, nu pentru că WhatsApp-ul dădea drepturi, ci pentru că arăta cum fuseseră construite presiunea și umilirea publică. Ce fac dacă Sanda încearcă să spună că sunt doar hârtii? Am întrebat. Cezar a ridicat privirea. O lași. Apoi eu întreb care hârtie îi dă ei dreptul să redenumească salonul. În drept, tăcerea de după o întrebare bună este uneori cea mai clară mărturie. Mira a venit după prânz cu un plic gros, tipărise e-mail-urile pe hârtie bună, numerotase paginile și adăugase o listă de programări pe ultimele 6 luni. Să se vadă cine a vorbit cu clientele, a spus ea. Nu i-am cerut să facă asta, dar gestul ei m-a atins. Într-o casă în care soțul meu îmi spunea că nu arăta succes, o angajată de 27 de ani îmi arăta că munca mea fusese văzută. Mira, dacă devine urât, nu trebuie să vorbești. Deja a fost urât, Delia. Doar că până acum ați stat singură în față. Înainte de seară am trecut pe la salon. Sanda și Renata decoraseră deja spațiul cu flori albe. Pe coi, exact în locul unde țineam programările, apăruse o listă cu VIP guests. Numele meu era trecut la final, Delia Support. Am fotografiat lista. Nu m-am atins de ea. O minciună, ca să fie dovedită, trebuie uneori lăsată în poziția în care s-a așezat singură. Răzvan m-a găsit în magazie și a încercat ultima variantă de blândețe. Știu că te-a durut, a spus, dar gândește pragmatic. Dacă iese bine reopening-ul, toți câștigăm. Renata atrage lume. Tu rămâi în spate, unde ești bună. Nimeni nu. Ți-a nimic, doar punem o poveste mai frumoasă deasupra. Povestea mai frumoasă nu are numele meu, pentru că numele tău nu vinde. A spus-o fără furie, ca pe un calcul. Am închis cutia de produse și am lăsat palma pe capac. Atunci mâine o să aflăm ce vinde mai bine, numele vostru pe un banner sau numele meu pe acte. A râs, încă râdea. Asta m-a liniștit. Oamenii care încă râd înainte să vadă documentele îți spun că nu s-au pregătit pentru adevăr. Noaptea am dormit în sufragerie. Nu pentru că m-ar fi alungat cineva, ci pentru că nu mai voiam să împart camera cu un om care îmi negocia viața la telefon. Pe măsuță lângă canapea stăteau folderul albastru foarfeca Dorei și rochia neagră pe care Sanda mi-o alesese. M-am uitat la ele pe rând. Rochia era pentru rolul lor. Foarfeca era pentru rădăcina mea. Dosarul era pentru ziua următoare. Dimineața înainte să plec, am primit mesaj de la Lidia: vin. Am fotografia. Mira a trimis doar: sunt acolo. Cezar a scris: la ora fixă. Nu deschideți dosarul până nu afirmă public falsul. M-am îmbrăcat încet. Nu m-am machiat mai mult. Nu mi-am pus parfum. Voiam ca atunci când totul se termină să nu spună nimeni că am venit să concurez cu Renata. Am venit să îmi iau numele de pe masa lor și să îl pun înapoi pe ușă. Ziua reopening-ului a început cu miros de flori albe și fixativ. Sanda comandase 2 aranjamente mari prea elegante pentru spațiul nostru mic și le așezase la intrare ca să ascundă literele vechi Dora Beauty. Peste oglinda principală atârna un banner temporar Renata Studio by Moldovan. În colț, o panglică crem aștepta foarfeca. Foarfeca mea de argint era însă în geantă lângă dosar. Am ajuns cu 10 minute înainte de ora anunțată. Puram rochia neagră, dar nu ca uniformă. O purtam ca pe o linie simplă, fără bijuterii, fără nimic care să distragă de la mâinile mele. În geantă aveam folderul albastru. Cezar urma să apară la ora exactă. Mira era deja în salon, palidă, cu părul prins. M-a văzut și a dat din cap o singură dată. Au venit devreme, a șoptit. Sorana filmează. Renata se schimbă în spate. Lidia. Pe drum. În recepție se adunaseră rudele moldovan, 2 cliente curioase, un furnizor de produse care nu înțelegea de ce fusese invitat și câteva femei din cercul Sandei. Sorana ținea telefonul ridicat și comenta în șoaptă pentru cineva: da, e foarte frumos, în sfârșit, arată ca un salon adevărat. Când m-a văzut, a coborât telefonul și a zâmbit. Delia tava e pe masă. Am văzut? Să nu ne facem emoții, da. Azi
e despre familie. Deculație, ele dumal, am privit spre Răzvan. Stătea lângă Renata, care purta un sacou alb și o eșarfă cu logo provizoriu. El îi atingea cotul, ghidând-o spre centru. Mi-a zâmbit ca unui copil dificil. Mulțumesc că ai venit, a spus. Hai să trecem cu bine peste ziua asta. Sigur. Sanda a început discursul fără microfon, dar cu voce suficient de tare pentru tot cartierul. Dragi prieteni, astăzi familia Moldovan deschide o etapă nouă. Salonul nostru a crescut, iar Răzvan cu viziunea lui și Renata cu eleganța ei ne vor duce mai departe. Delia ne-a ajutat ani de zile cu partea de lucru și îi mulțumim. Partea de lucru. Am simțit cum Mira a oprit uscătorul. Zgomotul s-a tăiat brusc. În tăcerea aceea, clinchetul paharelor de pe tavă a devenit imens. Lidia a intrat exact atunci cu umbrela strânsă și cu geanta ei de pânză. Ochii i s-au dus la banner, apoi la mine. Sanda a continuat. Iar acum Renata vino lângă Răzvan. Meriți să fii imaginea acestui loc. Renata a zâmbit și a făcut un pas spre panglică. Sorana filma. Răzvan ridicase foarfeca ieftină, pregătită pentru moment. Atunci am pus tava jos. Nu tare, nu dramatic. Doar suficient încât paharele să atingă coaiul într-un sunet curat. Am scos folderul albastru din geantă și l-am așezat pe recepția albă lângă cafeaua rece și lângă lista de programări. Hârtia a alunecat pe suprafața lucioasă. Toți au auzit-o. Înainte să tăiați panglica, am spus cred că ar trebui să știm ce anume redeschideți. Sanda a clipit. Delia, nu acum. Ba acum, ați ales publicul, nu eu. Răzvan a făcut un pas spre mine. Nu fi ridicolă. Ușa s-a deschis din nou. Cezar Dumitrescu a intrat cu paltonul ud pe umeri și cu mapa lui neagră. Nu a salutat teatral. A venit lângă mine, a pus mapa pe cuei și a spus: Sunt avocatul doamnei Delia Popescu. Orice discuție despre proprietate, firmă sau schimbare de brand se face cu documentele pe masă. Sorana a coborât telefonul pe jumătate. Renata și-a atins eșarfa. Sanda a încercat să râdă. Ce prostie! Suntem între familie. Nu am spus. Suntem în salonul meu. Am deschis folderul. Primul document certificat constatator ONRC. Al doilea certificatul de moștenitor după Dora Popescu. Al treilea contractul de închiriere al spațiului semnat de firma mea. Al patrulea contractele de furnizori. Mira a pus lângă ele e-mail-urile printate. Lidia a scos fotografia veche și a așezat-o cu grijă lângă certificat. Firma nu aparține domnului Moldovan, a spus Cezar suficient de clar. Spațiul nu este închiriat de domnul Moldovan. Brandul și activitatea sunt legate de doamna Delia Popescu și de succesiunea după doamna Dora Popescu. Nu există acord pentru redenumire, cesiune, promisiune de management sau folosirea numelui Renata Studio. Minciuni, a spus Răzvan prea repede. Cezar l-a privit. Vă rog să indicați documentul pe care vă bazați. Răzvan a deschis gura. Nu a ieșit nimic. Sanda s-a repezit spre folder. Nu puneți hârtiile astea murdare lângă pahare. Cezar a acoperit ștampila cu mâna. Nu atingeți documentele. Mira a făcut un pas înainte. Eu am primit e-mail-urile. Domnul Răzvan a scris că doamna Delia va semna după eveniment, dar nu semnase nimic. Și doamna Sanda a cerut ca numele Deliei să nu apară pe invitație. Renata s-a întors spre Răzvan. Mi-ai spus că e rezolvat. Era. Urma să fie. Mi-ai spus că salonul e al tău. Vocea ei nu mai era dulce. Era subțire, speriată de ridicol. În acea clipă, Renata nu m-a privit ca pe o femeie pe care o rănise, ci ca pe dovada că fusese și ea mințită chiar dacă minciuna îi convenise. Nu mi-a fost milă. Mila nu e obligatorie când cineva îți pune numele pe ușă fără să întrebe. Lidia a împins fotografia veche spre Răzvan. Pe vremea când Dora semna chiria, tu nici nu știai unde e strada asta. Nu mai spuneți salonul nostru când nici măcar nu știți ce a costat. Una dintre cliente, o femeie care venea la Mira pentru coafat, a șoptit: Doamne! Furnizorul s-a uitat la contractul lui cu numele firmei mele și a dat din cap. Sorana a încercat să închidă filmarea, dar telefonul i-a alunecat.
Pe ecran se vedea încă live-ul familiei. Șterge, i-am spus. Delia, eu doar. Șterge propoziția în care ai scris că salonul e al lui Răzvan. Și pe cea cu tava. A înghițit. Pentru prima dată de când o cunoșteam, Sorana nu a avut glumă pregătită. Sanda stătea nemișcată lângă florile albe. Toată viața ei se sprijinise pe ideea că dacă vorbește destul de sigur, lumea îi dă dreptate. În salonul acela, între actele cu ștampilă și fotografia, Dorei, vocea ei nu mai avea unde să se așeze. Răzvan s-a apropiat de mine și a șoptit. Hai în spate, nu face asta aici. M-am uitat la el, la bărbatul care mă pusese să îi servesc amanta și apoi se temea de martori. Nu mai discutăm în spate. Ai vrut să mi iei locul în fața tuturor. Tot în fața tuturor îl păstrez. Renata și-a scos eșarfa cu logo provizoriu și a pus-o pe scaun. Panglica crem a rămas netăiată. Bannerul Renata Studio părea dintr-o dată un afiș prost lipit peste un perete care nu-l accepta. Cezar va trimite notificările azi, am spus. Rebrandingul se oprește. Accesul la mail, programări și furnizori se schimbă. Răzvan nu mai vorbește în numele salonului, iar eu voi începe divorțul. Delia, a spus Sanda cu vocea spartă, nu poți să distrugi familia pentru niște hârtii. Am închis folderul încet. Nu eu am distrus familia, eu doar am deschis dosarul. Înainte să apuce cineva să schimbe subiectul, Cezar a cerut să fie citite pe rând documentele, nu ca într-o sală de judecată, ci suficient de simplu, încât și rudele venite pentru Prosecco să înțeleagă. A atins cu degetul prima pagină. Aici este certificatul constatator. Administrator și asociat Delia Popescu. Aici este contractul de închiriere semnat de firma Deliei. Aici este certificatul de moștenitor, bunurile inițiale provin din succesiunea după Dora Popescu. Aici sunt contractele de furnizori și facturile. Domnul Moldovan nu apare ca proprietar, administrator sau mandatar. Dar e soțul ei, a izbucnit Sanda. Soț nu înseamnă administrator, a spus Cezar. Propoziția a căzut peste salon cu o simplitate care a făcut mai mult decât orice discurs. Furnizorul a privit spre Răzvan, apoi spre mine. O clientă a șoptit. Atunci de ce au pus numele Renatei Mira? A răspuns înaintea mea cu voce mai mică, dar clară. Pentru că au crezut că Delia nu o să spună nimic. Răzvan a încercat să râdă. Mira, nu te băga. Ești angajată. Sunt angajată de Delia, a spus ea. Am simțit cum mi se ridică pielea pe brațe. Uneori sprijinul nu vine ca un discurs mare, ci ca o propoziție corectă spusă de cineva care tremură și totuși nu se dă înapoi. Sanda a aruncat spre Mira o privire care altădată ar fi făcut-o să tacă. De data asta, Mira a rămas cu mâna pe spătarul scaunului. Lidia a pus fotografia Dorei lângă certificat. Rama mică a atins cuoiul cu un sunet discret. Aceasta este Dora Popescu, a spus ea. Am fost aici când a semnat primul contract. Am fost aici când Delia a rămas după înmormântare să curețe oglinzile, deși nu mai avea putere să stea în picioare. Nu am fost niciodată aici pentru un moldovan. Sorana și-a dus mâna la gură. Telefonul ei încă filma, dar acum nu mai știa dacă să oprească sau să lase dovada rușinii ei. Sanda a privit în jur căutând pe cineva care să râdă, să o susțină, să spună că e o dramă de femeie sensibilă. Nu a găsit. Când publicul se schimbă, tiranii de familie rămân fără decor. Renata a început să-și scoată eșarfa. Nu cu furie, ci cu gesturi mici precise, ca o femeie care își dă seama că poartă o etichetă falsă. A pus-o pe scaunul unde stătuse cu câteva zile înainte și s-a întors spre Răzvan. Mi-ai promis procent. Nu aici, a murmurat el. Aici m-ai prezentat. Acea replică a fost ciudat primul lucru adevărat pe care Renata l-a spus în fața mea. Nu mi-a cerut iertare, nu era pregătită pentru asta, dar a înțeles că fusese adusă nu ca regină, ci ca instrument. Și instrumentele, când află că sunt de unică folosință, fac zgomot. Cezar a scos o notificare tipărită. Orice utilizare a denumirii Renata Studio în legătură cu această firmă se oprește. Orice comunicare către furnizori sau clienți se face doar de administratorul legal.
Domnule moldovan, veți primi separat documentele privind accesul neautorizat la comunicări comerciale și inducerea în eroare a terților. Mă amenințați în salonul familiei mele, a întrebat Sanda, dar vocea nu mai avea putere. Nu, doamnă, am spus eu, vă corectăm în salonul meu. Mihai, care venise târziu și prinsese doar jumătate din scenă, a încercat să spună ceva despre rufele spălate în public. Lidia s-a întors spre el. Rufele se spală unde au fost murdărite. Aici au murdărit numele Dorei. Nimeni nu a râs. Mihai și-a dres glasul și a făcut un pas înapoi de parcă lumina neonului îl împingea. Sorana a șters live-ul, dar înainte să o facă, am văzut pe ecran o cascadă de mesaje: ce acte, nu era salonul lui. Sorana, oprește că te faci de râs. Publicul pe care l-a duseseră să mi vadă umilința devenise oglinda lor. Răzvan a întins mâna spre folder, nu violent, dar suficient de repede cât să văd instinctul dacă nu poate răspunde, măcar să ascundă. Cezar a pus palma peste documente. Eu am pus mâna peste fotografia Dorei. Răzvan, am spus încet, nu mai atingi nimic de aici, fără acordul meu scris. M-a privit cu ură scurtă, apoi cu frică. Ura era pentru că vorbisem. Frica era pentru că toți auziseră. În colț, Renata și-a luat geanta. Sanda s-a așezat pe un scaun de parcă picioarele i-ar fi cedat pentru prima dată în viața ei socială. Mira a stins lumina de deasupra bannerului provizoriu. Literele Renata Studio au rămas întunecate, lipite prost, fără aurul, care trebuia să le facă importante. Am luat foarfeca pregătită pentru panglică și am pus-o înapoi pe masă, netăind nimic. Nu aveam nevoie să tai o panglică pentru o minciună. Aveam nevoie să tai accesul oamenilor care confundaseră dragostea mea cu o slăbiciune administrativă. Evenimentul s-a terminat, am spus. Cine are programare reală rămâne. Cine a venit pentru spectacol poate pleca. Și încet salonul s-a golit. Nu ca după o petrecere, ci ca după o inspecție sufletească. Oamenii ieșeau cu privirea în jos, cu paharele neterminate, cu telefoanele strânse. Lidia a rămas. Mira a rămas. Cezar a rămas lângă dosar. Iar eu am rămas în mijlocul salonului fără tavă în mâini. După reopening-ul care nu s-a mai întâmplat, salonul a mirosit 2 zile a flori ofilite. Le-am aruncat singură, una câte una, într-un sac negru. Florile Sandei muriseră repede ca toate lucrurile cumpărate pentru aparență. Mira a dezlipit bannerul Renata Studio de pe oglindă. Hârtia s-a rupt în 2, iar în spate a rămas urma vechiului adeziv, o pată lăptoasă peste sticlă. Am curățat-o încet cu soluție pentru geamuri, până când m-am văzut iar întreagă. Răzvan a venit a 3-a zi la ora la care știa că nu am cliente. A încercat cheia, nu a mers. Cezar schimbase accesul, iar eu schimbasem codurile la e-mail și platforma de programări. A bătut în ușă, întâi încet, apoi tare. Pe din afară arăta ca un client nervos. Pe dinăuntru, pentru prima dată, nu mai avea niciun rol. Delia deschide. Trebuie să vorbim. Am deschis ușa doar cât să pot ieși eu. Mira a rămas în spate lângă cuei. Vorbim prin Cezar. Nu fi absurdă, sunt soțul tău. Notificarea ți-a explicat ce nu mai ești în salon. A strâns maxilarul. În mâna lui era un plic mototolit, cel trimis de avocat. Îl citise probabil abia după ce Renata nu-i mai răspunsese. Femeia care arăta a succes ștersese story-urile din salon în aceeași seară. Îi trimisese, după cum mi-a arătat Cezar mai târziu, un mesaj scurt. Nu mă implica într-o firmă care nu e a ta. Nu era moralitate. Era autoprotecție. Mi-a fost suficient. Am greșit, a spus Răzvan. Dar și tu ai exagerat. M-ai făcut de râs în fața tuturor. Nu m-ai pierdut când ai adus-o pe Renata, am spus. M-ai pierdut când m-ai pus să o servesc. A privit spre stradă jenat că trecea o clientă veche. Mama e devastată. Mama ta e o femeie adultă care a încercat să mi ia salonul cu o tavă și un banner. Era doar imagine. Pentru mine era muncă. Pentru Dora era viață. Pentru tine era decor. Nu a mai avut răspuns. Bărbații ca Răzvan sunt fluenți când descriu visuri pe banii altora, dar se poticnesc când trebuie să numească o faptă. A plecat cu plicul în mână, iar cheia inutilă i-a atârnat pe inel ca o dovadă mică metalică a unui drept pierdut. Sanda a venit în ziua următoare.
Purta aceeași broșă aurie, dar sacoul nu mai stătea atât de drept pe umerii ei. A intrat fără programare cum făcuse de atâtea ori. De data aceasta, Mira i-a ieșit în față. "Bună ziua, doamnă Moldovan! Aveți programare?" Sanda s-a uitat peste umărul ei, căutându-mă. "Nu am nevoie de programare ca să intru la nora mea." Mira nu s-a mișcat. "Pentru serviciile salonului avem nevoie de programare. Pentru discuții personale, doamna Delia a cerut să fie contactată prin avocat. Am auzit totul din camera din spate. Am rămas acolo cu mâna pe foarfeca Dorei. În trecut aș fi ieșit să nu escaladez, să nu o fac pe Sanda să pară respinsă. De data aceasta am lăsat ușa închisă. Granițele nu trebuie explicate de fiecare dată când cineva se lovește de ele. Îi spui că familia nu se tratează așa, a șuierat Sanda. Mira a răspuns politicos. "O să îi spun că ați trecut fără programare." După ce Sanda a plecat, telefonul meu s-a umplut de mesaje. Sorana ștersese postările, dar nu înainte ca jumătate din familie să le vadă. A trimis un voice note: "Delia, eu nu am știut toate actele, am glumit și eu. Nu l-am ascultat până la capăt. L-am arhivat. Oamenii care te fac de râs în public și își cer scuze în șoaptă nu caută iertare. Caută și repare imaginea." Lidia s-a întors vineri pentru programarea ei. A adus fotografia Dorei într-o ramă simplă. "Dacă vrei, pune-o unde se vede," a spus. "Nu ca icoană, ca martor." Am pus fotografia pe raftul de lângă recepție. Mira a aprins lumina de deasupra ei. În aceeași zi, furnizorul care fusese la reopening a trimis un e-mail scurt: "Confirmăm că relația contractuală rămâne cu firma doamnei Delia Popescu." Nu era poezie, dar m-a liniștit mai mult decât orice declarație. Divorțul nu a început cu o scenă mare. A început cu mine semnând o împuternicire la Cezar într-un birou cu perdele vechi. A început cu un pix care nu scria bine și cu Cezar scuturându-l de 2 ori. A început cu o propoziție pe care am rostit-o fără mi tremure vocea. "Nu vreau împăcare." Cezar a dat din cap și a notat. Nu a întrebat dacă sunt sigură. Un avocat bun știe că o femeie care aduce un dosar complet nu vine dintr-o supărare de seară. Răzvan a încercat de 2 ori să mă aștepte în fața blocului. Prima dată mi-a spus că Renata l-a blocat și că Sanda plânge. A doua oară mi-a adus un buchet de trandafiri cumpărat probabil din colț, încă în plastic. "Putem să o luăm de la capăt," a zis. Am privit trandafirii. Mi-am amintit de toate prosoapele ude de tava cu pahare de Renata pe scaunul Dorei de Sanda, spunând că foarfeca mătușii mele era o cheie veche și inutilă. "Nu am unde să pun florile acestea," i-am spus. "Salonul are deja destule lucruri care au fost aduse fără să fie cerute." A rămas cu buchetul în mână în ploaia fină și pentru o clipă am simțit nu milă, ci oboseală. Apoi am intrat în bloc și nu m-am uitat înapoi. Barnhieu măi a venit într-o sâmbătă dimineața după o noapte de ploaie. Nu era nou cu adevărat, era numele vechi refăcut mai curat, Dora Beauty Delia Popescu. Literele erau simple, fără aur fals, fără promisiuni de lux. Când meseriașul a ridicat placa deasupra ușii, am simțit mirosul de vopsea proaspătă și metal ud. Mira ținea scara. Lidia stătea cu o cafea în mână. Eu aveam foarfeca de argint în buzunar nu ca armă, ci ca rădăcină. "Doamna Dora ar fi zis că literele sunt prea drepte," a spus Lidia. Am zâmbit. Ar fi zis să nu plătesc până nu le văd de pe trotuar. Mira a râs pentru prima dată după multe zile. Un râs scurt eliberat. În salon programările se umpleau încet. Unele cliente veniseră din curiozitate, altele din solidaritate, multe, pentru că Mira tunde bine și eu știu să ascult fără să grăbesc o femeie care își caută o față nouă după o perioadă grea. Nu toate știau detalii. Nu trebuia. Era destul că nu mă mai întrebau unde este Răzvan. Sanda nu a mai intrat. A trecut odată pe partea cealaltă a străzii și s-a prefăcut că se uită în telefon. Sorana a ieșit din grupul de WhatsApp după ce cineva a întrebat cu o inocență tăioasă. Deci salonul chiar nu era al lui Răzvan. Renata a șters toate fotografiile de la eveniment. Am auzit printr-o clientă că încerca să promoveze un alt studio în Arad. Nu am verificat. Unele femei pleacă din povestea ta în momentul în care nu mai au ce lua din ea.
În ziua în care am semnat primele acte de divorț, am mers după aceea singură prin Piața Unirii. Piatra era încă umedă, scaunele teraselor aveau picături pe margini, iar tramvaiul se auzea departe ca o linie trasă prin oraș. Mi-am comandat cafea fierbinte și am stat la o masă de metal fără să mă grăbesc. Telefonul era cu ecranul în jos. Răzvan trimisese un mesaj dimineață. Măcar răspundem ca om. Nu i-am răspuns. Oamenii care te transformă în personal în propria ta viață nu primesc dreptul de a stabili când trebuie să fii om. Mira a venit după prânz cu 2 covrigi calzi într-o pungă de hârtie. Pentru doamna patroană, a spus ea, apoi s-a corectat imediat. Pentru Delia. Delia e bine. Am împărțit covrigii pe bancă în fața salonului. Lidia a trecut pe lângă noi și a făcut semn spre fotografie. Să nu o lași niciodată prea sus, a zis. Dora nu suporta să fie pusă pe piedestal. Am intrat și am coborât rama puțin. Am așezat lângă ea foarfeca de argint, nu închisă într-un sertar, ci la vedere pe un suport mic, nu ca să amenințe, ca să amintească. Sub fotografie am pus o cartelă simplă, Dora Popescu fondatoare, Delia Popescu continuare. Seara, după ultima clientă, am rămas singură în salon. Am șters cueiul, nu pentru că Sanda mi-ar fi spus, nu pentru că Renata ar fi filmat, nu pentru că Răzvan ar fi vrut să pară totul mai scump. L-am șters pentru că era al meu și pentru că munca făcută liber nu seamănă deloc cu munca impusă. Același prosop, aceeași suprafață, același miros de dezinfectant, alt corp, altă respirație. Am stins uscătorul apoi luminile din spate. În oglinda mare salonul părea mai mic fără banner, dar mai adevărat. M-am privit în ea, mâini roșii, păr prins prost, cearcă rochie simplă. Nu arătam ca femeia unui salon de lux, cum spusese Răzvan. Arătam ca femeia care nu mai cerea voie să stea în propriul nume. Am încuiat ușa și am verificat semnul nou încă o dată. Dora Beauty. Delia Popescu. Tramvaiul a trecut, iar lumina lui s-a rupt în picăturile de pe trotuar. Am ridicat gulerul hainei și am pornit spre terasa unde cafeaua era încă deschisă. Pentru prima dată după mult timp, nimeni nu-mi mai spunea unde să stau, ce să torn, cui să zâmbesc. Și dacă există o dreptate tăcută, nu arată mereu ca o sală plină de aplauze. Uneori arată ca o femeie care bea cafea după ploaie cu cheia salonului în buzunar și cu telefonul întors cu fața în jos. Uneori tot ce trebuie să facă adevărul este să rămână în acte până când minciuna se urcă singură pe scenă. În săptămânile care au urmat, am învățat cât de mult zgomot face o minciună când este evacuată dintr-un loc unde se simțea acasă. Răzvan trimitea mesaje lungi dimineața și scurte noaptea. Ziua era rațional. Nu merită să ne distrugem pentru niște acte. Noaptea era sentimental. Dora ar fi vrut să fim bine. Nu i-am răspuns la niciuna dintre variante. Dora nu ar fi vrut să fiu bine cu orice preț. Dora mă învățase să tund vârfurile arse, nu să le mângâi până par sănătoase. Sanda a încercat să trimită cliente prin prietenele ei, probabil ca să arate că încă are influență. Le-am primit politicos dacă aveau programare și le-am lăsat să plătească la casă pe bon fiscal, fără favoruri de familie. Unele au revenit, altele nu. M-a durut mai puțin decât credeam. Un salon nu trebuie să fie plin de oameni care te acceptă doar când ești utilă. Trebuie să fie plin de muncă cinstită și de oglinzi care nu mint. Într-o joi, Mira mi-a adus o listă nouă de reguli interne, cine poate modifica programări, cine poate vorbi cu furnizorii, cine are acces la e-mail. A lăsat o linie goală pentru semnătura mea și a spus: să nu mai depindă niciodată de bunăvoința cuiva. Am semnat. A fost una dintre cele mai liniștite semnături din viața mea. Nu era pentru un bărbat, nu era pentru o familie, nu era pentru o aparență. Era pentru ușa pe care o închideam seara și pentru femeile care intrau dimineața fără să știe cât de mult contează ca un loc să aibă proprietar adevărat, nu doar oameni gălăgioși în jurul lui.